Avem calificați pentru etapa județeană la Olimpiada de Matematică un număr de 32 de elevi din orașul Cernavod. Olimpicii spun că au muncit din greu pentru performanța lor. Au lăsat jocurile de calculator deoparte și au rezolvat probleme și exerciții, iar rezultatele au fost pe măsură. Mă simt foarte bine pentru că am ajuns la etapa județeană și că am trecut cu brio peste cea locală și cu un punctaj destul de bun și sper să avem rezultate bune. Au fost greuțe ca la orice fel de olimpiadă, dar nu au fost imposibil de rezolvat. Greuțe, pentru că materia încrasă a 7 este mai complexă, dar m-am descurcat destul de bine. Etapa județeană a Olimpiadei de Matematică se va desfășura în data de 9 martie 2013 în Constanța.